Acesta este cel mai sfânt pământ din lume. Sună dramatic, aproape exagerat, dar este doar adevărul simplu. Sunt pe muntele Scopus, Ierusalim, iar lângă mine vedeți pământ de la cel mai sfânt loc de pe pământ, muntele templului. Locul unde au stat odinioară cele două temple evreiești. Locul unde milioane de evrei au făcut pelerinaj, inclusiv Isus. Locul unde s-au petrecut multe dintre poveștile fundamentale ale Bibliei. Dar pentru a înțelege cum a ajuns acest pământ aici și cum poți nu doar să vizitezi acest loc, ci chiar să ții o bucată din el la tine acasă. Trebuie să ne întoarcem pentru un moment la cea mai mare crimă arheologică care a avut loc în Ierusalim și, de fapt, una dintre cele mai mari crime arheologice din lume. În 1999, lucrarea islamică și autoritățile musulmane au desfășurat o operațiune ilegală. În timpul acestei lucrări, sol antic a fost îndepărtat de pe muntele templului 9000 de tone, adică 400 de camioane. Cu cele 3000 de ani de istorie, autoritatea musulmană a distrus trecutul Ierusalimului pentru a construi o moschee. Acest sol nu a fost niciodată colectat, niciodată examinat, niciodată documentat. A fost pur și simplu aruncat ca gunoiul în Valea Kidron. Sensul era clar. O pierdere enormă de informații, dovezi și artefacte care ne-ar fi putut învăța despre viața de zi cu zi, închinarea, regatul, preoția și populația care au existat pe muntele templului. Nu a fost doar neglijență, a fost un act intenționat de ștergere. Ștergerea istoriei evreiești și creștine a muntelui templului și ștergerea dovezilor arheologice ale legăturii evreiești cu cel mai sfânt loc din iudaism. Înainte să vă arăt ce este de fapt acest loc, spuneți-mi două lucruri. Câți oameni știu măcar despre această crimă împotriva poporului evreu? Imaginați-vă ce s-ar întâmpla dacă evreii ar deteriora cele mai sfinte locuri ale islamului, Meca sau Medina. Ce s-ar întâmpla atunci? Câtă violență ar izbucni? Dar când cel mai sfânt loc pentru evrei este distrus, tăcere. Probabil nici nu ați auzit despre asta. Iar distrugerea Web Application Firewall, ului, nu a fost din cauza vreunui conflict politic local între Israel și palestinieni. Acesta este un conflict religios în care islamul își însușește și distruge alte culturi. Doar câteva exemple. Masiva biserică Hagia Sophia din Istanbul a fost transformată recent într-o moschee. Talibanii au aruncat în aer uriașii Buddha din Bamiyan. Și acestea sunt doar cazurile celebre. Merită să ne amintim și altceva. Chiar și cel mai sfânt loc din islam, Kaaba, a fost inițial un loc de pelerinaj păgân pe care islamul l-a adoptat. Interesant, nu-i așa? Chiar și cel mai sacru loc al islamului e preluat din altă religie, dar să revenim la Ierusalim. Din această distrugere a apărut unul dintre cele mai remarcabile proiecte din lume. Proiectul de cernere a muntelui templului, condus de doctorul Gabi Balcai și Sahid Vira, care au studiat muntele templului timp de ani de zile. Ei au înțeles că ceva de aici nu trebuie să se piardă. Au colectat grămezile uriașe de pământ aruncate în Valea Kidron și au decis să le cearnă, obiect cu obiect. Astfel, din pământul aruncat, a început operațiunea de salvare arheologică a acestui sol, considerat pierdut pentru totdeauna. Peste 500.000 de artefacte au fost recuperate, unele fiind printre cele mai importante descoperite în Ierusalim. Ce găsesc ei? O varietate enormă de obiecte din fiecare perioadă istorică din Ierusalim, perioada vechilor israeliți, vremea lui David și Solomon, primul templu, perioada persană, elenistică, romană și bizantină, perioadele islamică și otomană, precum și din timpurile moderne. Circa 40 de descoperiri sunt din perioada celui de-al doilea templu. Aceasta este perioada lui Isus, vremea când Irod a extins templul și a transformat muntele într-una dintre cele mai impresionante structuri din lumea antică. Perioada relatată în Noul Testament. Și doar datorită intervenției lui Gabi Balcai și Vira, descoperirile din această perioadă ies la iveală. Au reușit să aducă aici pământul care a fost aruncat în Valea Chedronului. Deci, cum funcționează de fapt?
Totul începe aici, cu grămezi de pământ care nu par deloc speciale. Dar poți observa imediat că pământul este mai închis la culoare decât cel din jur. Iar motivul este distrugerea și focul. Pe acest pământ sunt urme ale distrugerii primului și celui de-al doilea templu. Primul pas: umple o găleată și adu-o la prima stație de cernere. Aici separăm nisipul, pietrele și artefactele. Nisipul este îmbuteliat și vândut ca suvenir. Este o modalitate unică de a susține proiectul și de a avea acasă o parte din cel mai sfânt loc de pe pământ. Gălețile cu pietre, ceramică și descoperiri sunt apoi împărțite în găleți mai mici, spălate și cernute. Toate descoperirile ajung în această cutie cu compartimente pentru ceramică, sticlă, metal și oase. Și da, găsește o mulțime de oase de animale. De ce? Am vorbit despre asta în videoclipurile anterioare. În templu, animalele erau sacrificate. Dacă citești Biblia, vezi cât de centrale erau sacrificiile. Templul de pe muntele Moria este și locul unde, prin povestea lui Avram și Isaac, Dumnezeu a arătat că sacrificiul uman nu mai este acceptat. Există și un compartiment pentru pietrele mozaic. Evreii au realizat decorațiunile din templu, așa că nu au inclus imagini, ci doar modele geometrice. Privește, o bucată de marmură. Știm că regele Irod a folosit multă marmură în clădirile sale, așa că există șanse mari ca aceasta să fie din vremea lui. Printre cenușă au găsit nu doar monede, ci și obiecte mari. Cum este acest fragment de coloană din perioada celui de-al doilea templu, menționat în surse evreiești și în Noul Testament, Ioan, capitolul 10. Știm că zona exterioară a templului avea colonade, în care puteau intra chiar și neevrei. Majoritatea văd templul ca o singură clădire, ceea ce e corect. Totuși, existau mai multe niveluri de sfințenie, de la colonadele exterioare, accesibile tuturor, până la camera cea mai dinăuntru a templului, unde intra doar marele preot. De Yom Kippur, cele mai frecvente descoperiri sunt cioburi de ceramică, vase sparte, ceea ce are sens. Erau ieftine, folosite în viața de zi cu zi timp de mii de ani și se sparg ușor pentru ochiul neantrenat. Toate arată la fel. Dar arheologii pot identifica perioada, regiunea și chiar oamenii care au făcut obiectul pe baza grosimii, culorii, decorațiunilor, mânerelor și formei bazei și a deschiderii. Aceasta este una dintre cele mai mari strategii de distrugere a Web Application Firewall-ului. Straturile sunt foarte importante în arheologia din Israel. Ai situri cu zeci de straturi, iar nimic nu îi face pe arheologi mai fericiți, în afară de descoperirea artefactelor rare, decât dezastrele, incendiile, războaiele, cutremurele, pentru că acestea lasă dovezi clare. Dacă găsești rămășițe dintr-o anumită perioadă, apoi un strat de distrugere, cenușă, de exemplu, de la un război despre care știm, de la alte situri. Apoi aceeași ceramică deasupra stratului, așezarea a supraviețuit și a continuat. Dacă vezi ceramică diferită deasupra stratului ars, știi, a sosit o nouă populație, iar distrugerea masivă WAK a șters succesiunea straturilor. Un instrument esențial în arheologia Israelului și Orientului Mijlociu. Și totuși, în ciuda tuturor lucrurilor, au făcut descoperiri incredibile. Una dintre ele este bula lui Emir. O bulă este o pecete de lut folosită doar de regi și înalți oficiali. Sigilează scrisorile cu ceară, iar aici au găsit o bulă cu numele Imar. Ce este incredibil este că în cartea lui Ieremia, capitolul 20, familia lui Emir este menționată ca o familie preoțească ce slujea în templu. Și asta este din perioada primului templu, acum 2700 de ani. Un obiect, putem spune cu certitudine, a aparținut perioadei când templul lui Solomon exista. Ori de câte ori menționez Biblia, cineva comentează mereu că mă bazez pe o carte de legende. Bine, să mergem pe ideea asta. E o carte de legende, iar în această carte de legende scrie: o familie a trăit în Ierusalim și a slujit la templu acum 2700 de ani, iar astăzi găsim dovada chiar acolo unde au locuit, cu numele lor pe ea.
O altă descoperire nu vine de la un preot, ci de la un evreu obișnuit. Când templul era în picioare, fiecare evreu era obligat să plătească o taxă la templu. Taxa de jumătate de șechel. Apropo, chiar și astăzi, moneda Israelului se numește șechel, iar moneda de jumătate de șechel are inscripționat jumătate 1, linia 2, și nu 50. Agorot 50 de cenți pentru această semnificație antică. Și ce au găsit aici, de fapt? Un copil a găsit-o, o monedă de jumătate de șechel. Un evreu care a venit la templu acum 2000 de ani a adus această monedă. Iar astăzi, un copil evreu a găsit-o. Și acesta este unul dintre lucrurile speciale aici. Nu doar arheologii fac descoperiri. Când vii aici, prin proiectul de cernere din Ierusalim, poți găsi aceste lucruri chiar tu. Trebuie doar să-ți rezervi o vizită și să faci puțină cernere. Este o activitate fantastică și o recomand oricui vizitează Ierusalimul. Atingi istoria, nu o privești printr-un geam într-un muzeu și nu este vreun sit arheologic din Wisconsin. Acesta este terenul de pe muntele templului.